Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine. Voi începe cu un mesaj din partea oracolului îngerilor. Ce trebuie tu să știi în acest moment? Ok, avem legături. A avea legături sensibile este important. Cumva, oracolul spune că este foarte important ca în acest moment să ai niște legături de suflet cu cineva sau, în general, cu oamenii din jurul tău. Acestea sunt cele mai puternice legături. Apoi, avem test. Puterile și slăbiciunile tale sunt testate în acest moment. Iar ultimul mesaj este uniune. Uniunea sufletelor este un eveniment miraculos care începe atunci când te aștepți mai puțin. Simte aici că pentru unii este vorba despre un test, da? Prin care treceți și este un test care ține în general de relații. Relații de iubire, relații de prietenie, poate relații de la muncă. În general, aici este foarte importantă această conexiune de suflet. Ok. La bază avem Yin și Yang. Precum Yin și Yang, simbol al sufletelor gemene, conține aspecte unul din celălalt, așa este și în acest context. Cred eu că aici este foarte important să-ți asculți sufletul, să te conectezi la cealaltă persoană și să vezi ce sentimente ai. Ok, hai să vedem acum și tarotul, ce vrea să transmită, ce trebuie să știi. Îți reamintesc de aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Acolo poți avea parte de citiri gratuite oricând ai nevoie. Cavalerul de bâte, regele de bâte, lumea, 7 de cupe, 5 de monede. O persoană aici care, nu știu, a stat singură sau ți-a povestit aici despre niște probleme pe care le are. Cineva care își face foarte multe gânduri, dar poate să însemne și o persoană care are mai multe opțiuni și atunci nu știe ce să aleagă. Lumea totuși înseamnă o eliberare. Pentru unii poate să însemne și o hotărâre pe termen lung privind o relație, privind o prietenie. În alte cazuri, văd aici o veste care apare de la drum lung și care ține de o afacere sau ține de o pasiune foarte mare. De asemenea, ce văd aici foarte clar este faptul că ești într-o perioadă în care o relație din jurul tău a ajuns la un sfârșit. Da? Și aici mă refer fie la a trece spre altă etapă, fie este acel moment în care, așa cum au zis îngerii, ați depășit un test și acum relația se poate închega mai bine. Pentru unii văd și legătură cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. În plan personal avem cavalerul de bâte. Văd aici o persoană foarte energică, entuziasmată. De asemenea, văd foarte multă atracție, poate între tine și cineva, dar tot această carte poate să însemne și faptul că ești dornic de aventură, ești dornic să încerci lucruri noi, ești dornic să te bucuri de fiecare moment. Apoi avem magicianul, ok. Deci, văd aici că ai de făcut ceva important, fie în viața ta privată, fie pentru unii este despre a acționa împreună cu o persoană. Da? O pasiune mare pe care o văd aici, o atracție mare, este o tentație și magicianul zice că te-a pus și pui în practică. Pe de altă parte, văd o persoană care nu-i chiar atât de sinceră, este cineva care
poate se simte atras de tine și face orice ca să se apropie. Pentru alții poate să însemne o persoană ușor vicleană. Dar hai să vedem ce spune și tarotul cu acest cavaler de bâte. 4 de spade, valetul de spade. De aici o persoană care este curioasă, vrea să cunoască tot felul de lucruri. Poate chiar o discuție pe care ai avut-o cu cineva în legătură cu o întâlnire. Dar ce mai văd aici este o persoană foarte dragă din jurul tău, care este dornică să cunoască mai multe, care este dornică să se apropie mai mult de tine. Dar din nou, uite, este cineva care este blocat aici în niște obiceiuri proaste pe care le are, sau o persoană care dorește să mențină în permanență controlul. Hai să vedem magician. Împărăteasa, 2 de bâte, asul de cupe. O legătură, văd aici cu zodia Taur, zodia Balanță. Ce văd aici este că o femeie ar putea avea un rol important în viața ta, în viitorul foarte apropiat. Poate să fie mama, o persoană cu autoritate din familia ta, poate din cercul tău de prieteni. Poate să fie cineva de la drum lung care îți dă o veste bună, dar pe de altă parte văd aici pe cineva care își face niște planuri cu tine pe termen foarte lung. Dacă ești femeie, văd aici că în viitorul apropiat vei reuși să-ți rezolvi tot ceea ce ți-ai propus, doar că ți se cere cumva o organizare mai bună. Hai să vedem în continuare. Avem Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Văd aici o persoană de calitate care ți este alături. Marele Preot poate să însemne și o legătură cu o relație importantă din viața ta. Tot Marele Preot poate să însemne și o decizie importantă pe care o iei în acest moment. Însă, totuși văd că ești o persoană respectată. Unii poate așteptați niște bani, poate de la un părinte sau poate tu în calitate de părinte, bunic, poate e nevoie să ajuți pe cineva. Apoi avem asul de spade, da, deci o victorie care apare, o decizie înțeleaptă care ține de bani sau care ține de muncă. Este ca o nouă regulă, este ca un nou mod de a gândi. Pentru unii poate să însemne că înveți ceva nou pe cineva. Ai un coleg nou și trebuie să-l înveți ceva. Pentru alții este și despre niște sfaturi înțelepte pe care le oferi poate unor colegi sau unor oameni dragi. Hai să vedem Marele Preot ce zice. Oh, 10 de spade, regele de monede. O legătură cu zodii de pământ aici. Taur, Fecioară, Capricorn. Poate să însemne că sfătuiești o persoană care se află la pământ. Este o persoană care e stabilă financiar, poate discutăm și despre cineva care e mai zgârcit din fire. Omul ăsta are nevoie de un sfat, are nevoie de o ghidare. Și poate tu ești persoana care îl ghidează, care îl ajută. Pentru unii pot veni niște vești de la o haină de stat. Să vedem asul de spade ce spune. Avem Marele Împărat sau Împăratul și Pajul de bâte. Poate să însemne o veste pozitivă de la o instituție, un nou început prosper, un nou început plin cu entuziasm. Dacă aștepți un răspuns din punct de vedere financiar, atunci acesta vine și este pozitiv, dar în alte cazuri simt aici că ești pus într-o situație în care e nevoie cumva să dai niște sfaturi unei persoane extrem de importante din viața ta. Trei de monede. Poate să fie și o decizie care se ia și care ține de un grup de oameni din care faci parte, da? Cum ar fi colegii de la muncă. Pentru unii mai văd și un succes aici, poate legat de un examen.
Să vedem surpriza. Asul de bâte, puterea. O legătură cu zodia Leu. Este despre o veste bună care apare și care ține de o persoană cu foarte multă pasiune. Este o persoană dornică de... Da, pisicile s-au luat la bătaie. Pe aici. Hai să vedem asul de bâte. Cam așa și voi. E cineva care deodată așa vine cu foarte multă forță. 5 de monede, 4 de monede, 9 de spade. Deci este cineva care, uite, nu vrea să te piardă, nu vrea să piardă ceva. Pentru că văd aici o persoană care abandonează ceva, lasă ceva în urmă. Dar omul ăsta este foarte stresat aici. Poate este cineva care îți declară un anumit lucru. Totuși, văd 10 de monede, lumea, soarele și cumpătarea. Deci cineva care vrea împăcare sau cineva care vrea neapărat liniște. Fie în relația de cuplu, fie la muncă. Hai să vedem puterea. Deci că văd aici o oarecare luptă. Uite, avem regele de spade și cu 3 de bâte. Deci cineva aici care își face niște planuri în legătură cu tine. Poate este o persoană care este cu o provocare în viața sa și reușește să pună un pas înainte. Surpriza are legătură cu cineva care se ambiționează aici foarte mult ca să iasă dintr-o situație complicată. Pentru alții poate să însemne și o nouă persoană care apare. Parcă cineva aici începe să conștientizeze că pierde teren, că pierde putere și atunci se apucă și acționează. Nebunul, cavalerul de spade, magicianul. Persoană care așa, deodată, într-o secundă, își schimbă atitudinea și trece la luptă. Asul de monede, deci este vorba despre un nou început prosper, despre o șansă care ți se oferă, dar tot asul de monede poate să însemne și un nou proiect, poate să însemne și o dovadă pe care cineva ți-o oferă. Un cadou. Hai să vedem ce spune și acest tarot cu surpriza. Poate să însemne și o nouă pasiune care apare, o nouă strategie de luptă. Uite, avem aici bucurie, o bucurie mare în legătură cu un loc de muncă sau în legătură cu o colegă. Poate avea legătură și cu faptul că cineva se bucură aici pentru tine. De aici avem așa, melancolie, speranță, o femeie măritată, disperare și negociere. Surpriza aici poate avea legătură cu cineva din jurul tău care îți povestește despre o problemă pe care o are, fie cu o femeie, fie femeia asta vine și îți povestește că trece printr-un moment ciudat. Hai să vedem despre ce e vorba. Poate are legătură cu o inamică, nu știu, cineva care luptă foarte mult pentru teritoriul său, pentru viața sa, pentru ceea ce își dorește. Poate surpriza are legătură cu cineva care se află într-o luptă aici. O persoană care dă la spate o fie o persoană mai tânără, fie dă la spate un mod copilăresc în care s-a comportat. Și de aici că se gândește mult la bani. Dar poate să însemne și o atitudine
extrem de naivă. Este o persoană care se comportă așa ca un copil, indiferent de vârsta pe care o are. Poate să fie cineva care este foarte îndrăgostit sau cineva care își dorește enorm de mult un anumit lucru și atunci va acționa extrem de ciudat. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Ok. Avem așa, o companie plăcută, să nu disperi. Îngerii spun să nu disperi în legătură cu o întâlnire cu o persoană dragă ție, pentru că avem aici invitație, bani mulți și persoană plăcută. Poate să însemne și o propunere care ți se face din punct de vedere financiar sau poate avea legătură pentru unii și cu o veste care apare și care ține de o realizare a unei persoane dragi. Dar văd, repet, pe cineva care e foarte determinat, da? Să facă multe lucruri. Avem cadou, piedici și cineva care dorește să te revadă. Surpriza aici poate avea legătură cu cineva care poate are niște piedici atunci când vrea să se vadă cu tine sau o persoană care are în general un blocaj în viața sa pe care este dispus să-l depășească și vrea să se întâlnească, da, cu tine tocmai pentru a-ți cere un sfat. Dar totuși văd și un oarecare conflict aici legat de dragoste. Hai să vedem ce spune și oracolul acesta. Oracolul spune așa, ceva pe termen scurt, exact ce am zis eu, deci e ceva foarte rapid aici care se întâmplă. Un sfârșit brusc, libertate, a fi singur, deci cineva care se eliberează brusc dintr-o situație. O femeie tânără, un bărbat tânăr și muncă, profesie. Uite, surpriza poate avea legătură cu o schimbare rapidă la muncă. Sau cineva din jurul tău care are parte de o schimbare mare, poate din punct de vedere profesional. Petrecere, eveniment, cadou, surpriză, o nouă iubire, o nouă persoană și blocaj. O nouă persoană care apare. O nouă pasiune care apare. Și care blochează aici lucrurile. Uite, mai aveam două cărți și acum le-am văzut. Avem o femeie matură și o creștere foarte puternică din punct de vedere spiritual. Surpriza e clar aici o luptă pe care cineva o duce. Și o să rămâi surprins de cum se finalizează lucrurile. Pentru că, uite, avem aici o situație toxică. Un bărbat sincer sau un bărbat cu părul deschis la culoare, cu ochii deschiși la culoare, care are o karmă, da, de plătit. Sau care se află într-o situație toxică și atunci vrea să se elibereze. Și lucrurile astea, repet, le afli în cadrul unei întâlniri. Pentru femei poate să însemne că mai apare cineva. Este o persoană care poate să dea startul unei mici lupte. Dragilor, acestea au fost previziunile, dar cei care mi-ați rămas alături până la final, primiți mesaje bonus din partea acestui oracol. Surpriza. Să mai întors o carte. Surpriza, uite, vine printr-un mesaj de la o persoană puternică sau este un mesaj privind niște resurse, un secret, o cheie sau un blocaj și avem bărbat matur, bani și loialitate. Surpriza are legătură cu
cineva aici care ți este loial, cineva care nu vrea să plece de lângă tine, doar că îți va povesti despre o situație ciudată prin care trece. Și prin faptul că, uite, din nou apare ideea asta de libertate, acțiune, stabilitate, siguranță. Deci este vorba despre o schimbare bruscă prin care persoana asta trece. Un inamic cu bani și acceptare. Da, poate cineva care, așa cum am zis, poate are niște probleme, poate din punct de vedere financiar și îți povestește. Dar oricum ar fi, ceva aici apare care agită spiritele. Vreau niște mesaje de aici. A ieșit primul mesaj. Lună. Ascuns. Deci este ceva ascuns ce tu vei afla. E ceva poate legat de luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară. Ești lăudat, onorat. Luni, un noroc mare. Este vorba despre foarte multe emoții aici. Inițiala M cu mesajul miraj. Marți, intrigi între femei. Anotimpul de vară, vacanță, relaxare. Parcă e ceva aici care nu pare real. Pentru mine mai simt să transmit că este un bărbat important în viața ta, care trece în acest moment printr-o schimbare, trece cumva într-o altă etapă. Mai avem așa, non-culoarea alb cu mesajul lumină, deci se face lumină într-o problemă, vei reuși ce gândești, numărul 33, avem piedici, inițiala P, iar ultimul mesaj este cifra 2, pace. Aceste piedici, să spun așa, eu cred că până la urmă sunt depășite. Sau reușești să faci pace în situația asta. Mai avem ziua de duminică, dragoste sinceră, viitor, divinație, ce este ceva ce tu ai intuit sau intuiești deja. Veste de final definitiv, luna noiembrie, numărul 11, zodia Scorpion, zodia Săgetător. Avem Uranus, noutăți, surpriză. Deci clar, e ceva aici care se schimbă brusc. Prietenul perfect, surpriză. Planeta Venus, iubire. Putere personală, chakra 3. Persoană dragă ție care, repet, trece printr-o schimbare bruscă, da? Și care, zic eu, că are o legătură și cu dragostea. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.